ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 23 octombrie, aici la FX Markets. Bursa de valori din SUA a închis ziua de luni fără modificări, după un salt în partea a doua a zilei, datorat vânzărilor care au depășit așteptările și îngrijorările privind creșterea globală lentă. S&P a crescut cu 0,04%, Nasdaq cu 0,38% și Dow Jones cu 0,02%. Apple s-ar putea să anunțe o nouă versiune de iPad mâine și datorită acestui fapt a crescut cu 4% la $634. Dow Jones este bearish, cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 13.340. Nasdaq se menține bearish sub pragul de 2710. Dolarul american s-a depreciat față de principalele valute după ce prim-ministrul spaniol a obținut majoritatea în regiunea Galicia. În același timp, Moody's a retrogradat 5 regiuni spaniole. Atenția este acum îndreptată înspre întâlnirea de miercuri a reprezentanților Rezervei Federale pentru impactul pe care aceasta îl are asupra piețelor valutare și sectorului financiar. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut cu 0,4%, închizând la $1.728. Tendința metalului prețios rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de $1.721. În cazul în care aurul străpunge nivelul de rezistență de 1.730, ar putea ajunge până la 1.775, iar în caz contrar până la $1.696. TTC-ul a înregistrat cel mai mare declin din ultimele 2 săptămâni, din cauza că TransCanada Corporation intenționează să redeschidă conducta de petrol Keystone și din cauza creșterii economicii lente, închizând la $89 per baril. Tendința țițeiului rămâne bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de $90,4. Euro s-a apreciat față de dolar, după ce prim-ministrul spaniol, Mariano Rajoy, a obținut majoritatea în regiunea Galicia. Așteptările că Spania va cere ajutor, ceea ce ar declanșa programul BCE de cumpărare de obligațiuni pentru a reduce din costurile de împrumut ale țării, au ajutat și ele tendința bullish. Euro-dolar rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 1,2980. Euro, ultima valoare, 1,3050. Lira sterlină s-a apreciat pentru prima dată în ultimele 3 zile față de dolar, după ce un raport al industriei a arătat că numărul insolvențelor a scăzut în septembrie, semn că refacerea economică este mai puternică. Lira-dolar este bullish peste nivelul de 1,5970 și ar putea testa din nou nivelul puternic de rezistență de 1,6070. Dacă nu reușește străpungerea acestui nivel, ar putea ajunge la 1,5940. Lira, ultima valoare, 1,6010. Dolarul canadian a închis fără modificări față de dolar. În prima parte a zilei, dolarul canadian se afla la cel mai scăzut nivel față de dolarul american din ultimele 10 săptămâni, din cauza speculațiilor că Banca Canadei nu va insista să crească rata de politică. Tendința perche este bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 0,9880. Ultima valoare 0,9925. Asta e tot pentru astăzi. Sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informațiile pieței valutare aici la fxmarkets.com.